prin păcat. Și eu și tu. Nu drumul greu spre Golgota, nici biciul când Iisus căzu. Și dacă crucea grea era, povara noastră cea mai grea. Și eu și tu. Nu 4 cuie l-au străpuns când El pe cruce s-a șternu, ci noi, cu sufletul ascuns, cu mii de patimi l-am pătruns, l-am străpuns și eu și tu. Nu doar bătrânii cărturari, nu doar mai mari preoți, nu, și noi am râs